YouTube, adică aplicație YouTube, dar e doar contul meu. Dar nu pot să postez videoclipurile acum pe el, că nu poți. Deci aici e videoclipurile care voi mi-a dat like și nu. Și aici am 100, 205, cât am crescut eu în 21. Aici 60, aici... Da, aici cel mai rău am făcut, că am crescut deloc. Aici, cu 5 mai mult. Deci dovada zice că Vali e cel mai deștept. Te mor, frate. Deci mi-a crescut 205. Uite, Robert, o să-i dau inimă. Robert, dacă vezi clipul ăsta, ți-am dat inimă și îți dau și comentarii. Bine. Bine, ți-am dat inimă, știi? Eu sunt ăsta, Vali Constantin Bosul, da? Și bani. Eu pot să câștig bani de YouTube, dar cred că dau pe live. Ce? Ultimele 90 de zile. La muncă, vineri acasă, sâmbătă la muncă. Mil. Ce mil? Unde pleca pe mâica? Da, frate, nu vine să cred că mi-a crescut ăsta. Mi-a crescut ăsta cel mai mult. Deci... Așa, și dăm aici ăsta cu mă. Deci dăm aici. Nu vreți să cred că mi-a crescut, deci. Nu uitați acolo să dați un like la videoclipul ăsta, să-mi crească mai mult monedele. Și vă iubesc că mi-ați crescut cea mai mare zi. Cea mai mare fericire. Mi-a dat. Vezi că trebuie să dai și la asta like. Ăsta Robert. Deci Robert, să dați un like, blană și papa. Vorbești într-un Vali tu. Ai auzit că mama nu vrea să vezi sâmbătă cu